Crăiasa zânelor de George Coșbuc Înregistrat pentru LibriVox.org De Cornel Nemeș în Rino, Nevada Orcanul însuși stă domol și în gânduri dulci să pierde Când zânele cu pieptul gol răsar pe lunca verde Ușoare! Ca de neguri fug prin liniștea adâncă obrajii lor, ca flori de rug, sunt nesărutați încă. Vezi tu departe în răsărit, aprins lucind ca focul palatul lor? Împrejmuit cu zid de argint e locul, acolo el în veci nu mor și vara în veci nu moare, iar ele și-au crăiasa lor și toate sunt fecioare. La țara lor nici zmei n-ajung, dar într-o zi la poartă bătu de drumul greu și lung slăbită și mai moartă o fată de împărat, cerând un loc de masă, Mana, și se ruga milos de blând. Și cum te cheamă? Ana. Eu nu pot, ano să-ți descuiu. Acest drept al meu nu e. Crăiasei noastre am să-i spuiu să vie să-ți descuie. Pe de aur, lunecând a zânelor crăiasă, vinea cu părul râurând, râu galben de mătasă. Crăiasa în purpur și în smarald s-ascunde, nu s-ascunde, străbați cu ochii viul cald al formelor rotunde. De foc sunt ochii ei crăiești, La zid ea stă plecată. Descuiu, dar eu mă tem Că ești fecior. Ba nu, sunt fată. Și dându-i zâne la dăpost, Trăia cu ele sor. Dar într-o zi a fost ce-a fost, Ea nu s-a dus la hor. Având din el, ea se juca stând singură într-o vale. Pe acolo doamna se plimba și a dat de Ana în cale. Ce ai tu, Anu? Uite cei, crăia să schimbă fețe, că n-a văzut în viața ei inel și ce mândrețe. Din piatra tronului, din raiu cioplit în flori măestre, el singur unui fiu de craiu de ajuns i-ar fi fost zestre. Și cum îi zici? Inel îi zic. Pe degetul suleget al zânei pus, pe cel mai mic, crescut părea pe deget. O, dă -mi mie! Drăgălaș se roagă ea bătată, Ți-l dau, stăpâno, de mălaș să te cuprind odată. Crăiasa în veselia ei cu grabă se învoiește, mă strângi la piept și atât acei. Și pieptul anei crește și cum întinde brațul drept, mai viu îi bate pieptul și tremură, strângând la piept pe doamnă sa cu dreptul. Atât acei, dar mai durut, să nu pui mâna stângă și în urmă zâna s-a zbătut că prea mult vrea să strângă. Așa fac și copiii în joc când nu-și înțeleg vrerea, dar zâna i-a părut de atunci că i-a slăbit puterea. A doua zi, sub umbre rar de pom cu floarea albă, copil având mărgăritar făcea din trân și salbă. Crăia să sa vine iar, zărind frumoasa jucăreie, Aprinsi și ochi mai mult să aprind de dorul să iodee Cei asta, salbă, ard răzleț mărgeanuri roșii în pară și n-ai fi dat de ajunsul preț al salbei dând o țară. Și cui o dai tu, pătimaș zâmbind crăiasa în gână? Să o dau și ție, de mă să te sărut stăpână. Pe nimeni ea n-a sărutat, ori poate flori și fluturi, dar pentru salbă i-ar fi dat și-o sută de săruturi. Așa fac doi copii în joc, când nu înțeleg ce-i jocul, dar zânei i-a părut de atunci că i-a pierit norocul. A treia zi, privind în lac copila, Ian în oglindă cerca și nu putea pe plac un brâu de trup să-și prindă. Crăiasa vine iar, grăbit s-a încins atunci crăiasa și cât de strâns i s-a lipit de caldul trup mătasa. Ea bate în palme, vede în că strânsă-i stă mai bine rotunde ca un cap de mac stau sânurile pline, mai înaltă pare și în umblat mlădie ca o vargă, ea simte cât de rău i-a stat în haina ei cea largă și ochii otrăviți de dulci la brâu cată. Ți-l dau cu tine de măculce alăturea odată. Dar anul pentru ce nu-mi alt altceva? Am eu multe, nu vreau, și în urmă asta cei. De ce să nu o asculte? Știți voi povestea când un fiu de împărat odată, în piept cu dor turbat de viu, s-a îmbrăcat în fată, luând în loc de paloș fus, și în loc de coif năframă, pe pieptul tânăr el și-a pus altiță în loc de aramă. El stă pe tron și lângă el ce trist crăia plânge, cu mâna ei cea cu inel, rupându-și salba, strânge genunchii lui, ia stă genunchi și brâul și-l dezleagă, și părui desfăcut mănunchi îi umple fața întreagă. Eu toate, toate le-am pierdut și Dumnezeu mă piardă din ochii lui că te-am crezut. El râde și o desmiardă. Acum, puntea lui Rumi de George Coșbuc, înregistrat pentru LibriVox.org, de Cornel Nemes în Rino, Nevada. Rumii adunase în creier toată cuminția lumii și într-o zi regele Gupta cheamă la palat pe rumii. mâine anul nou, știi bine, și obiceiul din vremuri este ca într-această zi să fie sărbătoare de neveste. Și-aș dori vreun lucru mare, tu ești sfânt, așa se spune, faci minuni, și mâne tocmai ce n-aș da pentru o minune. Înmulțim splendoarea zilei, vrei? Găsești tu una în pripă. Rumi a rămas pe gânduri, negăsind răspuns o clipă. Și-a plecat. Făcuse dânsul mar minuni de altă dată, dar acum avea prilejul pentru cea mai minunată. Pun larg sunt adunate gințile din Himalaya. Oșten negri în furi albe, principi, preoți, sclavi și raia. Toți bărbații stau deoparte, iar la mijloc stau fecioare și neveste și duc hora toate în port de sărbătoare. Iar regina joacă în frunte, cu opt de principese. La un semn salină jocul și acum rumin în mijloc iese. El avea un cort deoparte, iar în cort, cine ar ști, spune, el încet desface cortul cu ascunsa lui minune. Se ivesc doi stâlpi, în urmă alți doi, apoi mărunte peste stâlpi câteva scânduri. Ce era? O simplă punte. Rege, nimeni nu cunoaște ce în sufletul femeii, numai cei de sus. Și iată și într-un lemn s-arată zei. De va trece peste punte o femeie credincioasă, se va înfrumoșa femeia rămâind mereu. Frumoasă. De va trece, însă, una care și-a înșelat bărbatul. Ea se va negri ca noaptea, astfel, ispășind păcatul. Dar eu cred că nu-i nici una cu păcate. Cea mai castă treacă întâi, și apoi să treacă rând pe rând câte o nevastă. Și a tăcut erau în șiruri zeci de mii și mii de sute de femei. Ce de credință la un loc, ce de virtute! Dar virtutea, zice Veda, este mută, veșnic rece. Gupta strigă, dă un ordin, mai dă unul, Dă vreo zece și apoi zâmbitor privește spre regină. De să poate, treci tu întâiul și după tine au să treacă în urmă toate. Dacă vrei, eu trec, nu-mi pasă. Dar chiar eu nu se cuvine să pui, rege, la îndoială sufletul unei regine. Mă roșește singur gândul că tu ai afla cu cale tocmai azi să pui la probă inima nevestei tale. Și-a rămas pe loc regina. Regele a privit sinistru spre Nipunica, nevasta celui mai frumos ministru. Iartă, rege, zise dânsa, nu pot suferi privirea multor ochi sunt sficioasă, eu aș trece. Însă, firea, principesele înroșite, bucuros, voiau să treacă. Dar putea să mință puntea, vreun nedrept putea să facă. Ori mai știi, bătrânul rumii face o glumă, cum se vede, și atât de slabă puntea, când ea nu te poți încrede. Și apoi, cum să creadă lumea, ce vor spune niște lemne. Regele mușcându-și gura a tăcut, convins pe semne. Dar minunea undei rumii, punând degetul pe frunte, a zâmbit bătrânul preot. Puntea e ca orice punte, nici virtutea nu arată, nici păcatul, dar azi, rege, dintr-o punte mincinoasă, trei minuni tu poți alege. Multe bunuri are omul, dar virtuta cea mai mare e să nu se ție mândru cu virtuțile ce are. Și nu-i o minune dacă dintre atâtea mii de sute de femei nici una mândră n-am găsit de -a ei virtute, iar frumuseța ai bun netrainic și ispititor la rele. Știu nevestele aceasta și vezi ce cuminți sunt ele? Când ajungerea frumuseții este atât de leznicioasă, nu-i minune că nici una n-a voit a fi frumoasă? Iar minunea cea de-a treia, care va fi vecinic nouă, e că toți noi până astăzi n-am știut pe cele două. A râs regele, curtenii toți au râs, și-a râs poporul, și-a râs însuși sfântul rumii, de minuni iscoditorul, dar râzând priveau bărbații neîncrezători la scânduri. I-a cuprins o presimțire și-au căzut pe multe gânduri. Iar nevestele, vădite cu virtutea în fața lumii, făceau haz că de asta dată a pățit rușine, rumii. Sfârșitul poemului. Această înregistrare este în domeniul public. Gazel de George Coșbuc, înregistrat pentru LibriVox.org, de Cornel Nemes, în Rino, Nevada. Oamenii mă învinuiesc că sunt tânăr și iubesc. Tu mi-ai zis să viu la moară, penserat să te întâlnesc, dar la moară dau de prieteni. Și de prieteni mă feresc. Te-am văzut și ieri pe stradă, m-am temut să te opresc, că de mama mi-e rușine și de tine mă sfiesc. mi necaz pe toată lumea și mi-e ciudă că trăiesc. Te-aș lăsa și mie cu jale, te-aș iubi și nu îndrăznesc. Sfârșitul poemului. Această înregistrare este în domeniul public. Rugămintea din urmă, după Lermontov, de George Coșbuc, înregistrat pentru LibriVox.org, de Cornel Nemes în Rino, Nevada. Ești schilav tot, un cerșetor te întorci acum acasă, și ce fecior frumos erai, dar oricum ești ce-ți pasă. Tu vei vedea iar satul tău și casa voastră în vale și biata mamă ți va ieși plângând în cale. Și eu rămân să mor pe aici cu liftele păgâne. Ah, parcă simt că n-am să ajung să văd ziua de mâine. Cu douăzeci deodată în car la groapă mă vor duce și bunie e domnul domave la cap o cruce. Noi de copii ne știm și am fost ca frații, ba mai bine. Eu de-am avut un singur ban, l-am împărțit cu tine. Și tu cu gura foc prindeai să-mi dai ajutorare să-ți răsplătească Dumnezeu că-i bun și mare. Și auzi acum, doar întreba în sat de-a mea venire, tu loc de adevăr să spui că n-ai de mine știre, că n-am fost la un regiment, dar spune-le ce-ți place, că pentru ei ori viu, ori mort, tot una face. Iar, mamei, Doamne, cum aș vrea credința să o înșele, să-i spui că mai lăsat rănit la turnul măgurele, dar voi sosi cât de curând, ascultă rugămintea, că mama, dacă ar ști că smort, și-ar pierde mintea. Tu s-o amăi cu zi de zi și spunei câte toate. Ea e bătrână, n-are mult să mai trăiască, poate. Și pentru ce să-i amărăști și zilele puține, Că n-are în lume bun și drag decât pe mine. Iar linii de s-ar întâmpla să vă întâlniți vreodată, să-i spui că sănătos și aș vrea să o aflu măritată. Tu uită-te în ochi să vezi de-o doare, ori n-o doare, iar dacă vei vedea o stând nepăsătoare, să-i spui că m-ai lăsat rănit pe umedele paie. Că doctorul în carnea mea adâncă brazdă taie, că de dureri eu mă izbesc și urlu ziua întreagă, și că am murit gândind la ea că mi-a fost dragă. Și dacă ochii ei atunci mai tulburi se vor face, nu mângâia, e deprisos te rog să o lași în pace. O frunză vește dă, nu-ți dă cuvânt să zici că-i toamnă și o lacrimă în ochii ei. Nimic nu înseamnă. Și acum dăm mâna. A sunat cornistul de plecare. Du oltului din partea mea o caldă salutare. Și -a ajuns în țară, eu te rog, fă cel din urmă bine, pământul țării să-l săruți și pentru mine. Sfârșitul poemului. Această înregistrare este în domeniul public. Logica de George Coșbuc Registrat pentru LibriVox.org de Cornel nemeș, în Rino, Nevada. Popa Toader din scripturi dă lui Mitru învățături. Mitre, știi ce spune psaltul? Să nu faci în viața ta ceea ce te-ar supăra de ți-ar face-o altul. Mitru stă și stă gândind, de el multe nu se prind dar mai știu eu cum e asta. Altul da, zici înțelept, dar po eu, să n-am eu drept să-mi sărut nevasta. Sfârșitul poemului. Această înregistrare este în domeniul public. Romanță după un cântec grecesc de George Coșbuc Înregistrat pentru LibriVox.org de Cornel Nemes în Rino, Nevada Te-am strâns sărutându-te, radă, târziu într-o noapte de april. Azi mai fiecare copil ne cântă iubirea pe stradă. Că oameni, deși n-au știut de noi și de tainele noastre, dar stelele bolții albastre vă toate și ele au văzut. Și o stea căzătoare din cer, Ia mării ne-a spus sărutarea și luntrei ne-a spus apoi marea, iar luntrea ne-a spus la năier. Pe țărm erau stoluri de fete cu drag de năier ascultând și ele râdeau scuturând flori albe din negrele plete. Și fetele un cântec făcură și detere aripi de vânt. Pad jocuri au pus ele în cânt și patimă, dragă, și ură. Și astfel de noaptea de april în lume sunt cântece, radă. Ne cântă iubirea pe stradă azi mai fiecare copil. Sfârșitul poemului. Această înregistrare este în domeniul public. Legenda de George Coșbuc Registrat pentru LibriVox.org De Cornel Nemes în Rino, Nevada A fost un tânăr împărat De la mișei a smuls averea Și a smuls de la tiran puterea Și mulți nebuni a spânzurat Dar patru inși, vorbind în șoapte L-au dus în giulgiuri învălit și în codru cel mai tăinuit la au îngropat târziu în noapte. Cei tari au zis, a fost Michel, ne-a prigonit prea multă vreme, iar popii fulgerau blăsteme în cei ce mai vorbeau de el. Nici voie să-și cernească portul nici drept să-l plângă n-au avut și niciodată n-au știut în ce pământ le doarme mortul. Și nu vor ști, căci groapa lui în blestemat pământ s-ascunde, nici soarele acolo nu pătrunde, nici plângerile nimărui. Jurata iadul să îngrădească cu nopți de veci acest mormânt iar brazii tac, că niciun vânt nu-i clatină ca să vorbească. Dar noaptea în zare, uneori când e furtună în depărtare, la margini de orizont răsare un fulger alb, târziu spre zori și întruna spre păduri arată și scapără spre ea mereu. E parcă arată Dumnezeu spre groapa cea de veci uitată. Iar într-o noapte va lovi, și spintecată de lumină, fugiva noaptea cea haină, și brazi în flăcări or vorbi, și atunci cu fulgerul tovarăș, ieșiva mortul împărat, și în iadul lor, de unde au plecat, s prăbuși tiranii iarăși. Sfârșitul poemului. Această înregistrare este în domeniul public. Cântec de George Coșbuc Înregistrat pentru LibriVox.org De Cornel Nemes în Rino, Nevada Zice vodă, iar la greu, Dragii moșului în țară vin păgânii foc și pară, dar cum vin sorduce or duce iară procleții lui Dumnezeu. De vom prinde în țară turcii, să le dăm și voi și eu cinstea furcii. Zice vodă, bateți voi marginea că e mai bine cei la mijloc las pe mine, cu ei numai dracul ține, iar Hristos e în rând cu noi. Haid să le stârpim răsadul, că e plin de marța foi țarigardul. Vodă în sârga și purces, după el o știre în fugă. Uite, turcii lasă rugă, lasă tot și-o rup la fugă, nu mai știu ce-i deal, ce-i șes care o fi scăpat din gloată, nu și-a mai venit în ori viața toată. Zice vodă, sănătoși dragii moșului, cu bine, roata acum pe lângă mine, nai în un mân și cupe pline pe obiceiul din strămoși. Cu voi nici îmi place traiul, ori îl văd cu spada în mâini, ori cu naiul. Zice vodă, după vrem mulți păgâni am dat de smintă, Să-i mai judeci când salintă, Când ești bun și ai o flintă, Nici de dracul nu te temi. Turcii mulți, de opresc cu palma prutul tot, Dar când ne văd, fug de valma. Și acum fiul lui Bogdan din brâu spada și-o dezleagă și a plecat cu oastea întreagă, loc de sfânt locaș să leagă, căci așa știa Ștefan, unde i loc să sap morminte de păgâni, e loc să înalți case sfinte. Sfârșitul poemului. Această înregistrare este în domeniul public. O știrile lui Alach. De George Coșbuc Înregistrat pentru LibriVox.org De Cornel Nemeș În Rino, Nevada Noaptea care încheie anul Noaptea sfântă Când cetindu-și el Coranul Trist Mahomedani cântă Pe răpușii prin bătăi Noaptea asta știe spune De-o minune La călugăreni prin văi când e în jumătate ruptă noaptea în cale, pe uitatul câmp de luptă se pornește un glas de jale, și apoi multe, și în prejur din pădură răsar o mie, din câmpie plângi un nesfârșit murmur iar murmurul crește într-una și deodată urlă în zare ca furtuna și prin zarea spintecată de blesteme și de vânt ies pahii în șiruri dese, grabnic iese oastea întreagă din pământ, căci acum prin lumea lată să jure toți care au perit vreodată pe câmpiile gheaure, Și așteptând un semn ceresc, stau gătiți, Potop să plece și să nece tot pământul creștinesc. Ei cu genele amorțite, Înalță mâna și din bărbile încâlcite iuți, își scutură și pe cai sa grăbiți și învârtesc dușmanii crucii să lucii de năvală stând gătiți. Furnicând din mii de locuri, plin de ură cu blăsteme și badjocuri, strigă toți ca dintr-o gură, sfântul nume lui Sus și turbate și îndrăznețe mii de fețe, alergând, privesc în sus. Iar acum, fiind o gloată numai una, o si într această roată se ridică semiluna de pesteagul care în vânt geme, o plângere întreruptă și se luptă, iar ce geme e cuvânt și a lui Allah cuvântul, sfânt și mare, și tăcută ca mormântul și împetrit acolo în zare, oastea întreagă stă pe loc. Codri, dealuri, râu și luncă, toate aruncă ochii în sus spre un semn de foc mii de guri, atunci în vaier umplu cerul. Crucea e, o cruce în aer, turcii toți vârlindu-și fierul, iut se întorc ca torș de vânt, noaptea râde luminată și deodată intră totul în pământ. Sfârșitul poemului această înregistrare este în domeniul public. Poet și critic de George Coșbuc Registrat pentru LibriVox.org de Cornel Nemes în Rino, Nevada Ce știu, nu vreau să țin secret. Te rog să lași în pace muza, căci tu ești cel mai prost poet în Siracuza. Trochei, șchiop și iambi duri și nici nu știi măcar să furi. Dar n-a sfârșit, căci Dionis, ca un al doilea Ajax mitic, a râs de furie și-a în turn pe critic. Pun biet, Omer îl poți nega. Dar când e prinț, e altceva. Orice poet ca regei prost, dar ca poet e orice rege un geniu cum puține au fost. Și să înțelege, când moare Nero, el e trist nu ca împărat, ci ca artist. Și bietul critic, otrăvit de ale slujbașilor insulte, trei părți din zi era silit mereu să asculte toți iambii despre care a zis că cei mai proști din cât s-au scris. Din zor de zi, un sclav îi sta la cap, citind până în deseară, așa și ieri, și azi așa, și mâine iară. Și tot tavanul era scris cu versuri de lui Dionis. Dar după trecerea de un an, slujbașul vine și îl vestește că iartă nobilul tiran și că îl poftește să meargă la palat curând. Poetul l-a primit râzând. Am versuri iar, un nou volum și laudem spun toți zoilii, să vezi eu cred că fac acum mai bun dactilii. N-am niciun vers pocit și rău, și-aș vrea să aud cuvântul tău. Și de pe sul cu mult avânt ies odele, încet cu încetul, olimpic și cu glasul sfânt citea poetul. Curtenii transportați răspund, ce artistic, ah, și ce profund! Și tu ce zici, m-am îndreptat? Polixen, tremurându-i pașii, spre ușă pleacă resignat privind slujbașii. E cheia temniții la voi, hai, duceți-mă înapoi. Sfârșitul poemului. Această înregistrare este în domeniul public.